Salut, vrei și tu să afli cum să faci o ușă automată căcea din spatele meu? Păi ghiși, în acest videoclip chiar îți voi arăta. Deci dacă vrei să afli, stai până la final și eu te voi ajuta. Fără alte introduceri, hai să dăm direct cu... Ok, deci materialele de care vom avea nevoie: un bloc la alegere, de fapt 4 sticky pistonuri, 4 pressure plate-uri, 2 redstone torch, cam 30 de redstone dust și 4 glass. Eu personal aleg glass, dar poate să fie orice alt bloc în afară de obsidian. Deci hai să trecem la treabă. Ok, după ce ați făcut rost de toate materialele, acum va trebui să facem ușa automată în sine. Acum facem o groapă de 3 lungime cu 2 lățime. Deci aici avem 2, mai trebuie încă de fapt avem 3, ce prost sunt. Așa, acum 2 adâncime, adică ăsta și încă unul. După care ne vom duce aici cu 2 așa. Și aici. Acum unul așa, doar unul, ăsta îl lăsați așa. Probabil am spus de prea multe ori așa, what the fuck. Și la final ar trebui să aveți abominația asta. Bă, dar nu era invers? Nu, nu era invers, fix așa trebuie să arate. Ca un fel de Steve în miniatură cu mâinile lungi. După ce ați făcut groapa asta, cum vă trebuie să luați redstone torch-ul. Nu fac nou. Acum va trebui să luați redstone torch-ul și să puneți în groapa asta, să o umpliți. Acum aici va trebui să veniți cu redstone torch, fix aici, pe veciul ăsta. Puneți și aici. Și ar trebui să arate ceva de genul. Zici că îl spawnăm pe ăla, pe Herobrine, sau cum dracu îl chema. După ce s-a făcut toate astea, ar trebui să fie destul de ok. Acum va trebui să astupăm toată chestia asta. Din nou cu blocul la alegere. Eu voi astupa cu blocul ăsta care are culoare de căcat, efectiv. Așa, astupăm și aici. Acum punem un bloc peste redstone torch-ul ăsta. Și aici. Iar acum punem un bloc peste și dacă un bloc, doamne. Un redstone, da, și dacă s-a aprins ar trebui să fie totul bine. Punem și aici. Dacă s-a prins și asta din nou, înseamnă că s-a făcut bine. Acum partea importantă este să puneți pistoanele așa, și dacă îl puneți peste asta și se prinde, ați făcut totul super bine. Așa, și dacă s-a aprins, ați făcut foarte bine. Felicitări! Acum puteți să fiți un tată. Glumesc. Acum puneți toate chestia asta și ar trebui să arate ceva de genul. Acum puneți blocul la alegere. Bine, la alegere aici. Eu pun glass de stal care arată mai bine. Acum puneți aici niște pressure plate-uri. Și când intrați, ar trebui să se deschidă. Uitați. Bă, parte proastă la chestia asta cu pressure plate-uri afară este că dacă un zombie vă simte, efectiv poate să intre fără nicio problemă. Da, efectiv poate să intre și așa. Oare dacă apeși? Uita, și dacă arunc un bloc se deschide. Asta e nasul, uitați, dacă arunc aici un bloc, se deschide. Ok, fraților, cam asta a fost și cu videoclipul. Eu sper că v-a plăcut și v-am ajutat și ne vedem în videoclipul următor. Hai, pa! Apropo, dacă mai aveți idei, spuneți-mi-le. Că dacă nu am să mai am idei de videoclipuri și am să mă las. Efectiv, nu prea mai am idei. Și am făcut ăsta al doilea videoclip. De fapt, al treilea cu short-ul ăla. Deci, pa, pa!